Ce filmăm și noi videoclipul la piesa asta, Ce fată, că m-a nebunit fata asta, că nu știu unde e și mă o să o caut. Stai că, nefiind mașina mea, nu știu să o folosesc și e fată frumoasă, de unde vine, pare... Facem vlog, hai să facem vlog. Ce vreau să vă spun? Că ne-am chinuit foarte mult să găsim niște lumini și n-am găsit să închiriem. Am găsit, dar erau scumpe. Surpriză pe neașteptate.